Aveți răbdare? Nașule, să dăm voie să punem pahare și apoi după aia ne vorbim o țurcă, un tare. Apoi ce rămâne după mine? Eu ne pui dopul la sticlă? Nimă, prosecco. Păi numai de astea știu să beau eu. Eu de asta beau de 2 ori pe an. Și noi! Și nu numai că nu-i de la F. Asta pe tine, ce vrei pe tine, că am imediat. Adu tuica, e pe masă. Adă jinațul. Adu tava cu jinațul. Nu mai vii de acasă cu sticla plină. Dar nu vrei să pui? Asta-i bun, Aia la altă pune jinaț de casă. E dai și o pune din camară. Marcam vitamine. Acum mai strâng. Stai să vedem ceva de el. Băi, cum aș băidați cu mașina. Băi. Las cu bine de țară. Suntem cu mașinurile. Numai să închinați care vezi, care le-am pus la altă Tuica, aici... Aici. Maestre. Aici. Aici ca să vadă lumina sau... astea de pe... Mobila nu, da. Dragii mei, aș vrea să fim cât se poate de liberi, să vorbim deschis, să nu avem emoții, pentru că este o zi de mare sărbătoare.
colegul nostru atât de cânte cât și prieten de suflet. Astăzi iubirea lor se concretizează așa frumos în acte, cu pixul, cu ștampila în fața stării civile, în fața lui Dumnezeu. Iar voi, nașilor, părinții spirituali, sunteți chemați pe acești doi tineri secununați, să-i duceți spre altarul sfânt și să facă un legământ. Ei se iubesc de foarte multă vreme, dar iată că astăzi reușesc, într-un final, să fie așa, oficial. Suntem aici la părinții spirituali, oameni dragi, oameni frumoși, familia Sămărteanu, o familie deosebită, eu îi cunosc de multă vreme, de când eram eu școala populară de arte, prăpăditul ăsta așa de frumos cânta că înainte să ajung la ore, stăteam să întârzi 5 minute să ascult cum doinește. Doinește foarte frumos și cu siguranță astăzi la petracere o să ne trântească o doină. Ei, Doamne! Nașule, felicitări! Mulțumim! Nașa, sărut mâinile! Eu vă mulțumesc în numele mirilor pentru acest gest creștinesc pe care dumneavoastră astăzi îl face, și anume de a fi părinte spiritual. Nu știu dacă ați mai nășit sau nu. Cu siguranță sunteți o familie cu multă experiență în spate și aveți 3 copii minunați, 2 prințese și un prințișor frumos, care, da. Îmi dai mie mașinuța asta. Nu mi-o dai așa, să nu dai nimica. Așa l-am învățat și eu pe a mea. Nici o problemă, Ștefane, poți să răspund la telefon, dacă e vorba de bani. Dacă e vorba de business. Da, da, business e business. Așadar, dragilor, Dumnezeu să vă dea multă sănătate, să mai nășeți și de astăzi înainte o să le fiți alături și, bineînțeles, un model de viață. Este foarte important. Acum toată lumea zice că nașul cu banii, nașul e așa, nașa e așa, dar cu toate astea, relația dintre naș și fiind trebuie să fie una de prietenie din punctul meu de vedere. Nu neapărat la sărbători să vă întâlniți, ci și ocazional, în cursul săptămânii, să vă ajutați reciproc. Da, Doamne ajută! Maestre, un la mulți ani dacă se poate, să ne dea împreună cu toții și să cinstim în care cinstea lor. Când ai voie să... Stați în pauză! Hai la toată lumea, la familie, la mulți ani! Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească să numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce, Doamne, pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău, că a Ta este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Nașilor, Doamne ajută la Dumnezeu să vă ajute. Pasul următor, direcția Bagnea, de unde se dă ora exact, așa frumos. Bine. 8 o să meargă în față cu el. Nu vă grăbiți, vă rog frumos, când coborâți pe scări, să nu vă grăbiți. Sună cineva. Hai că mai rămân câte un pat. Du-te acolo. Rămâi, Linca, te rog.
lejer. Adică nu-ți filmești. Gata, deocamdată gata cu... S-o furat ghereasa? Hai că nu-ți pozezi flapi, o poză de... Da, da. Stai, nu, că nu sunt îmbrăcat, ești De dat cu nebun. mâna cu nașul, mă. Când vine. Nelu, Da. hai dă odată mâna cu Mihai. Ca și când ai venit acum. Mai vă dau mâna cu... Hai pe partea asta. Hai. Hai, bă, să mai dăm încă o dată mâna așa. Așa, așa. Acum am fi Ați adus, mai acum. poză. Dar unde e, mă? Nu s-au Oricum facem una oficială când... Da, da. Hai să mai văd o dată faza asta. O poză. Nu te grăbi. Faci mână sau pictei? Ne pupăm? Hai să facem una Da, de... să înceapă veselia, așa o băiatul meu că n-are cu nimeni la veselie. Ăsta e starul tău publicat, de bine nu ce bani. Hai, uite-te și lateral, mă. Stai acolo și uite-te lateral. Dar nu acum, că... Trebuie să vine mireasa și după aia să... Unul filmează, că nu plângi, că nu plângea film. Cum o alinți, Mihai? Vicky? Vicky, Nu, așa zice și aici. așa zicea, Vicky, zicea. Da, Vicky se zice. Vicky să rămână atunci, că tu cu fața la țară. Tudor Ioan, Prințesa Mică. Nu, Zăvărtan, Tudor Ioan. Deci e nu... Nu era textul să învățați. nu, mă greu. O dus-o la mare și așa se duce din el. Aia în copilal, cum nu te cupi așa ceva de rușine, o să scătați, dai seama că nu. Dar unde țineți mâna? Să arate spate. Uite că azi mâine să mărite. Du-te-mi Era și la copilot, știți, că așa prin margine. El e cel mai bun cameraman, l-am adus de la București. Nu, de la Pune Prătănie. mie un cola, Octavian. Da, pe nu? Mi-am lăsat mașina la blog la Nașu Da? și am dat așa un zvon dacă este loc și Raluca, fata lui Petrea, Ia este loc? m-a adus. Și apoi la întoarce eu le vedea eu. Da. Mă descurc. Dar tu te mai întorci. Nu, că mă întorc. Mă întorc. Trebuie să scot cheftul de oraș, nu? Da. Vai. Da, dacă nu plouă Hai tare. să vă întoarceți cu fața la mine. Doamne ajută. Pe terasii. Să vă fac și eu.
să facem un film de dragoste și de iubire. Păi tu, mami, tragi mâneca, că gândești că n-are o mână. Ștefan, eu mă dau așa din lături ca să-i prinzi. Dar nu te mai da să văd ceapa. Să mă dau? Mă supărat de ceapa ta. Mă gata, stai că, stai că mă mut. Să-i prind ceva pe ei. Hai, mai stați un pic. Doamne, cât sunteți de frumos! Ule, Doamne. Pe ele să le îmbâlță. Pe una. Ca să le bate, pe toate, merge de afară. Încarcă greu blițul, că e la... Stai că plecăm, fără. Se mă uite de încoace. Așa frumos. Așa, reluare. Așa o pu. Vai, cum îi dai tu un pus acum. Mai pupă o reluare. Mai pupăm o dată și rămâi acolo pe obrazul ei așa. Rămâi așa în pus. Rămâi așa un pic. Încă o dată. Mai o dată. Vai. Da, mai rămâi pe obrazul ei. Cum să rămâi pe obrazul Să tău? stai așa să te prindă poza, că faci mai încet. Să rămâi în Să rămâne el pe obrazul tău. Acum a fost. Încă o dată. Pe capul tău. Ia. Hai să... Scoate limbile. Vezi și limbile sunt neveseri. Limbile. Oh, ca la carte, ca la curtea de gata. O strângere de mână cu nașul, cu pernașul, Și cu nașa mică, mică. și cu nașa mică. Și cu aia mai mică. Unde e mai mică? Și pune nașul ta mică. E, mă, Hai încă o dată, când o pun pe mireasă, hai încă o dată să mă tăia. Și tu stai cu spatele la mine ca să nu pot poza. Stai așa. Bă, trebuia să vii prin la 8 să încep cu astea, că târziu la starea ta. Nu mă, nu mă. Să vină și oamenii mai aproape, să vină și ei. Haideți că așa, numai că noi suntem. Mă bag așa că mă bag. Nu e acasă. Nu mai știu, nu se uită tropa. Coftea, ne prinde ăsta. Ochiul îmbător de la troll. E aici vine pe șere, tot ce capă. Înainte de a vorbi, Trebuie să plecăm. Ai o pui pe YouTube și nu pleci. Lasă la aplauze pentru șecelașii noștri. Să trăiască! Au venit tocmai de la Timișoara. De la ci. Colegii lui Mihai, de trupă și de suflet. Bun. Toată lumea a adunat, așa-i? Prințesa Vicky, haideți un pic aici mai aproape. Nu-i bai dacă plânge, dacă scoate eu zgomot, suntem între noi. Ne permite. Da? Da, cum să nu.
Nu suntem șablon așa ca la televizor, numai pic să mă pun eu în partea asta. Să nu te apuci de plâns să niuși copila. Lângă 8 ani, da? Cum mai bine să ne filmezi? Din ce unghi? Din ce parte? Să nu se vadă lumina Să nu de se la vadă geam. lumina. Haideți, aici, hai să aici. Eu zic că de sus. Da, da. Haide pe aici, așa, nu. Și, Haide să mai prostie așa, mă, că stăm. haideți, mai mai aproape. Așa, mă, că stai așa. Strânge rândurile. Exact. Să vorbești tare. Haideți. Toată lumea pregătită, da? Oameni dragi, oameni frumoși, Așa. cum spuneam și la nași, la părinții spirituali, familia Sămărteanu, o familie deosebită, credincioasă. O zi frumoasă de sărbătoare astăzi aici în familia Șuteu, de astăzi înainte, așa oficial, cu parafă imediat în fața stării civile și apoi în fața altarului, să ne binecuvinteze Bunul Dumnezeu această zi. Chiar dacă plouă, să zice că ploaie bogăție, Belșug. și bucurie, și belșug, și copii. Acum, unii să mai opresc, alții să mai înmulțesc. Sănătatea este cea mai importantă. Iată că, vorbind de copii, avem aici în ea lângă noi o prințesă frumoasă, Vicky. Ca să fac și o glumă, ea este principala vinovată pentru acești doi oameni frumoși care se iubesc și datorită ei, astăzi se concretizează această dragoste de familie. Să vă trăiască, prințesa Vicky, să vă bucurați de ea. Este un înger de copil. Să știți că am emoții pentru că ar fi multe de povestit despre această familie, despre prințesa noastră Andreea, despre Mihai. Sunt oameni pe care îi cunosc de atâția ani de zile și colegi de cânte, după cum spuneam și la naș, dar și prieteni de suflet. Ați ales nași, așa cum scrie la carte, doi oameni frumoși care au niște copii extraordinari, chiar copii mari. Și mici. Și mari și mici. Dumnezeu să vă rânduiască drumul în viață, să vă bucurați de ceea ce e frumos, să nu uităm și pe Octa, prințul lui Mihai, ăla mai mare, prințul Mihai. Așa, care și el probabil astăzi, mâine, cine știe ce va veni soarta, chiar îi spuneam la naș acasă, cânte ce are. Acum mai nou fata. Da, pe jur, nu cred că nu mă las așa. Bun, dragilor, ceea ce o să vă spun acum, o să vorbesc așa din suflet pentru voi. Sunt împuternicit să vă spun câteva cuvinte legate de bucuria omului în viață. Sunt foarte multe bucurii în viața omului. Atunci când te naști, dar nu știi să te bucuri. Când pășești în viață, cei 7 ani de acasă, pe care, bineînțeles, părinții voștri au fost alături de voi, v-au învățat ce bine și ce rău și iată că ați crescut mari și ați atins această etapă a căsătoriei. Încă o dată eu vă spun și toți cei care suntem aici de față, la mulți ani, casă de piatră și să vă rânduiți. Și la bine, și la bine. Dumnezeu să vă iubească. Facem o la mulți ani pentru mirii noștri frumoși. Haideți să punem să toți. Mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să Trăiască, cine să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască,
linici. Na, așa are un hong din ăsta, după 2 mari de timp. Dacă toți suntem în formula asta... Nu-i nepotul lui, dar bine și că nu și ala la era. Tot așa să fie. Maestre, nu m-am pic. Hai mă să-ți fac o poză cu... Și după aceea... Mai sta cu îi dăm ceafa. bătaie, da? Dacă toți suntem în formula asta. Să mă teme. Și liniște. Rostim o Sfântă Rugăciune împreună, după care punem floricelele. Când dați cioc, cioc, cioc. Dacă are Mihai, Dați cum a Dacă Dați pauză cu cioc, cioc. Cum a zis? Mai zi o dată. Foaie verde de arțar, nașul nostru e miliardar. Are bani și are casă, țâpă euro pe masă. Doamne ajută să ați mai auzit odată solist vocal să-și dea bani lui? În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce, Doamne, pe noi în ispită și ne mântuiește de cea rău. Aici, sus, să fie subțire, că dacă nu prinde mă. Ei, cu magnet. De la mine. Gata, s-o oprim. Andreea, mai prefete că pui la noastră Florea ca Ștefan să facă o poză. Hai numai așa ușor. Uite, fără o poză când îi pune Florea în cer. Andreea, stai așa deoparte. Stai... Da, Andrei, tu nu știi să te duci la... Băgați în buzunar. Dai băgat. Nu, magnet. Și se prinde pe... Scuze, un pic. Ce unde să oprești, să dea și tu pe hartă. Uite aici. Aici, la Daria. Uite aia, nașa Nică. De vinoți. De emoții. Dar veți face poză? Dar nici nu intra. Pe mare, bă. Nu critică. Da. Da. Bună, că nu cade. Și bună și la
pe dincolo cine e să auzi. Că e pe Ponta Mare, domnul Luca e mică. Da, iubire. Pe poarta asta nu iasă oricine. Așa e. No, hai că merg pe aici, pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Că noi mergem la mașina aia la altă. La mașina noastră. Unde e? Pe asfalt. Vezi la... Doamne ajută! Ivan, la treabă! Nu te mai gândi la copii, acum ne gândim mai ce-am față. Acum vine. Ia. Putem veni? Da, da. Boa. Ține ușa un pic. Hai, rămâi și ține ușa. Da, are cine nu vine mai pe aici. Ușa. Să fie un pic ușa, da. Hai la așa, Nică. Așa, dragi, bună ziua, să vă bună, dragi, sănătate. Mai cu curat. Să nu mâna. Bună ziua, bună ziua. Bună. Acum vă împărțiți. Hai, stai aici, în dreapta. E bine așa? Da, da, să dreapta și doamna să vină partea asta și domnul. Așa să vină. Și la nașul ca să fie pregătit. O să citesc asta, înainte de a începe. Numele de familie Șutău, prenumele Alexandru Mihai, data nașterii anul 1971, luna iulie, ziua 15, locul nașterii Comuna Bacnea, județul Mureș, domiciliul Bacnea, strada Teilor, numărul 2, județul Mureș, numele de familie al tatălui Șutău, prenumele Alexandru, numele de familie al mamei Șutău, prenumele Maria. Corect. Numele de familie Simion, prenumele Irina Andreea, data nașterii anul 1994, luna iunie, ziua 2, locul nașterii Fetești, județul Ia, Lomița, domiciliul Comuna Bacnea, strada Teilor, numărul 2, județul Mureș, numele de familie al tatălui Simion, prenumele Dorinel, numele de familie al mamei Simion, prenumele Titica. Potrivit învoirii în căsătorie, numele de familie al soțului va fi Șuteu, iar al soției va fi Șuteu. Stimați mici, onorată asistență. Căsătoria este un eveniment de o deosebită însemnătate în viața fiecărui cetățean al țării noastre libere, fapt pentru care se acordă importanța cuvenită acestui moment solemn. Bazată pe legea așezată de Dumnezeu dintr-un început, căsătoria este taina iubirii împlinite și a speranței avântate, a bucuriei ce se răsfrânge peste tot și peste toate, este sărbătoare ce înseninează fețele, evidențiind frumusețile vieții și bucuria de a trăi. Deschideți azi un nou capitol din cartea vieții voastre și vă doresc din suflet ca fiecare cuvânt, fiecare frază să fie scrisă cu multă dragoste. Cu dragoste să vă clădiți relația și familia, cu dragoste să vă sprijiniți unul pe celălalt, cu toată dragostea să le faceți pe toate împreună. Familia este locul unde viața începe și iubirea nu se termină niciodată. Vă doresc ca fiecare zi din viața voastră să fie încununată de iubire și să porniți împreună pe un drum presărat cu dragoste, înțelegere și fericire. Am convingerea că atunci când v-ați hotărât să faceți acest pas în fața noastră, l-ați făcut după o matură chibzuință, l-ați făcut din dragoste curată, dragoste care va trebui să vă călăuzească întreaga viață de familie, pentru că numai în acest mod ceea ce veți realiza va fi durabil, va fi trainic. În același timp, viața dumneavoastră de familie este strâns legată de viața socială, iar cinstea, corectitudinea și sinceritatea trebuie să vă caracterizeze atât în viața de familie, cât și în viața socială.
Nașii, care vă însoțesc astăzi, au fost ridicați de la rangul de prieten la acela de părinți duhovnicești. Este o mândrie și onoare pentru ei și sunt convinsă că ați făcut o alegere minunată. În continuare voi da citire prevederilor legale referitoare la încheierea căsătoriei. Domnul Șuteu Alexandru Mihai, de bunăvoie și nesilit de nimeni, e în căsătorie pe doamna Simion Irina Andreea? Da. Doamna Simion Irina Andreea, de bunăvoie și nesilită de nimeni, e în căsătorie pe domnul Șuteu Alexandru Mihai? Da. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscute următoarele dispoziții din Codul Civil. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora, precum și pe dreptul și îndatorirea părinților de a asigura creșterea și educarea copiilor lor. Familia are dreptul la ocrotire din partea societății și a statului. Statul este obligat să sprijine prin măsuri economice și sociale încheierea căsătoriei, precum și dezvoltarea și consolidarea familiei. Soții hotărăsc de comun acord în tot ce privește căsătoria. Soții își datorează reciproc, respect, fidelitate și sprijin moral. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Da, ăla parcă... Vă treceți pe mai Eu mi-l îmbozit. Te rog mai repet un pic. Așa. Ai tu cuța, eu tine ignorat. O pot săruta pe doamna O Șutea. pot? Da. De mult am sărutat. Doamna Șutea. Acum te-ai sărutat cu tot. Așa încă o dată. Putem să ne sărutăm și noi dacă avem... Da. Avem mai bine. Și încă o dată. Mă pot spunea locuiți mai simulați o sănătate. O sărutare? O sărutare? O simulați. Și sărutarea și... Imediat să vă vorbești. Da, trebuie că el mai trebuie să treacă mai... Imediat. Pătura Cu prima. pătura prima dată, merge și în ordine inversă. Da, da, mai și Când o pup să rămâi vreo 3 secunde. leșinat. Mai nu te uita în obiectiv că e prea... Lasă sufle, măi! Mi-ai și După aia aproape și nu ne uităm la ei. Nu, da, și bine. Așa nu... Mulțumim! Să se fac o poză că... Stai un pic. Da, ăsta da act de curaj. Da. Hai, Mihai. Cum îl țuc pe Fino așa, că e foarte în regulă. Îi se bagă chiloți în gură, așa ar putea. Hai, mă, Stefane! Mult mai necăzit tu pe mine azi deja. Hai, să mă lăcărați și cu Fina. Uite, uite! Stai așa, Din trage, mare. eu pe Fina, din bucă. Nu, eu nu. Încă o dată. Amonie, stai. Piatră să fiți luminți. Tot așa cum a fost până acum. Are nică, că te învălim în fașul. Gândeai că numai dacă vrei mergi la sală, dacă poți, că deja nu mai trebuie. Nu, de la actul întemeiat, în salut. Mai avem un hop la biserică. Nu știu. Bă, nici pățăți acolo. Trebuie să zică rugăciuni. Nu mai vă rog, nimic. Treaba mai gravă după mai eu sunt Ia-ți! Ia tu, Dorică, și tu. Nu se meargă asta. Aici ne-am mașină la mine de iară stativ și ei la domnul șef. Stativ? Stativ. Deschisă mașina. Aici, asta, nu și intră oamenii, nu pot bagaj. Da. Prea puțin. Asta nu mă știu bine, dacă e ok.
pentru ca să li se dea ar fi spre moștenirea neamului și toate cererile cele către mântuire, pentru ca să li se trimită lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie binecuvântați de plină înțelegere și credință tare, pentru ca să fie păziți ei în viață și purtare fără prihană Domnului să ne rugăm. Pentru ca Domnul Dumnezeul nostru să le dăruiască lor încă cinstită și viață neîntinată Domnului să ne rugăm. Pentru ca să fie izbăviți ei și noi de tot necazul, mânia, primeștia și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Pe prea sfânta, curată, prea binecuvântată, slăvită, stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururia Fecioară Maria cu toți Sfinții să o pomenim. Dumnezeul veșnic, care pe cele despărțite le aduni într-o unire și ai pus dragoste, legătură neîntreruptă, cel ce-ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca și ai arătat pe ei moștenitori făgăduinței tale, însuți binecuvintează și pe robii de aceștia, Alexandru, Mihai și Irina Andreea, povățuind pe ei spre toată șapta lună, că milostiv și iubitor de oameni Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui, Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor. Capetele noastre Domnului să le plecăm. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce dintre neamuri mai înainte ți-ai logodit biserica Fecioară curată, binecuvintează logodna aceasta, unește și păzește pe robii de aceștia, în pace și în că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Să logodește Domnul Dumnezeu, noi, Părinte Dumnezeu, din Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Să logodește Domnul Dumnezeu, Alexandru, Mihai, Părinte Dumnezeu, din Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Să logodește Domnul Dumnezeu, Alexandru, Mihai, Părinte Dumnezeu, din Andreea, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Să logodește roaba lui Dumnezeu din Andreea, cu robul lui Dumnezeu Alexandru, Mihai, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Să logodește roaba lui Dumnezeu din Andreea, cu robul lui Dumnezeu Alexandru, Mihai, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Se logodește roba lui Dumnezeu din Andreea, robul lui Dumnezeu Alexandru, Mihai, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Ai nebunilor cu binecuvântarea cerească și Îngerul Domnului să-mi arăt înaintea lor toate zilele vieților, că Tu ești Cel ce binecuvântezi și sfințești toate persoanele și
ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, fericiți toți cei ce se tem de Domnul, care umblă în căile Lui. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, rodul muncii mâinilor tale vei mânca, fericit ești, bine-ți va fi. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, femeia ta vie roditoare, laturile case tale. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Fiii tăi ca niște blăstănătine de osin, prejurul mese tale. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Iar așa se va binecuvânta omul, cel ce se teme de Domnul. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Te va binecuvânta Domnul din Sion și vei vedea bunătățile Ierusalimului în toate zilele vieții tale. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Și vei vedea pe fiilor tăi pace peste Israel. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pace sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea Sfintelor lui Dumnezeu biserici și pentru unirea tuturor Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Sfântă Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră în ea Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfințitul Arhiepiscopul nostru Irineu, pentru cinstita preoțime și cea lui Hristos diaconime, pentru tot plenul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul poporul unde preține și pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari, orașelor și exatelor și pentru iubitoare de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru robii lui Dumnezeu, Alexandru, Mihai și Irina Andreea, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina anunții și pentru mântuirea lor, pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, ca și aceia din Cana Galilei, Domnului să ne rugăm. Ca să arăți că din voia ta se face însoțirea și după lege și nașterea de plin în această însoțire, însuși Stăpâne Preasfinte, primește rugăciunea noastră a robilor tăi și precum acolo și aici din de față cu ajutorul tău cel nevăzut, binecuvintează nunta aceasta. Și dă robilor tăi, Alexandru, Mihai și Irina Andreea, viață, pașnică, lungime de zile, înțelepciune, dragoste, unii cu altul, într-o legătură a păcii, dar de prunci, semințe cu viață îndelungată, cu luna cea neveștejită a părinții. Învrednicește aș vedea pe fiilor lor,
Păzește viața fără mântuială și de dă-lor din roacele de sus și din belșugul pământului. Umple casele lor de grâu, de vin, de udele și de toată bunătatea, ca să dea și celor lipsiți și le împlinește lor și celor ce sunt împreună cu ei toate cererile cele pentru mântuire. Că Dumnezeu milostiv și curător și iubitor de oameni și ție slavă înălțăm, împreună și celui fără de început al tău Părinte și prea Sfântului și Bunului și de viață Mântuitorului nostru, acum și pururea și în vecii vecilor.
ne miluiește. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Care se însoțesc spiritual, pentru taine mulți și pentru casă, să iertelor, toată greșeală de voie și cea fără de voie. Doamne miluiește, Doamne miluiește, miluiește. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Doamne miluiește. Doamne Dumnezeul nostru, care cu purtarea de grijă cea de mântuire, binevoit în Banul Galilei, a arătat nunta cinstită prin venirea ta, sucea cu te rog de acești Alexandru, Mihai și din Andreea, pe care e binevoită e soțul lui păzește în pace și bună înțelegere, arată nunta lor cinstită, ferește patul lor, neîncunat, binevoiește să-ți petreacă viața lor fără prihan și învrednicește să ajungă bătrânesc fericite cu inimă curată, împlinit poruncile tale. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești, și ție slavă înălțăm împreună și cel fără de început al Tău Părinte și Preasfântului și Bunului și de viață Făcătorului Tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și ne învrednicește pe noi, stăpâni, cu trăsnire fără de o sândă, să putezăm a te chema pe Tine, Dumnezeu, Tatăl cel Ceresc, și a zice: Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci mântuiește de cel rău. Ta este împărăția și puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel ce toate le-ai făcut cu puterea Ta și ai zidit lumea și ai înfrumusețat cu mâna tuturor celor făcute de Tine, și acest pahar de obște pe care le-ai dat celor care se însoțesc prin unirea nunții, binecuvintează cu duhovnicească Ta binecuvântare, că să binecuvântat numele Tău și să preaslăvit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Și numele Domnului
ca Isaac, să te înmulțești ca Iacov, umblând în pace și lucrând în dreptate poruncile lui Dumnezeu. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te înmulțești ca Rahela, veselindu-te cu bărbatul tău și păzind rânduielile legii, ca așa a binevoit Dumnezeu. Iată, fiilor duhovnicești, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Crucea, ați săvârșit jurământ înaintea Sfântului Altar, că veți păzi legătura dragostei și a unirii între voi până la mormânt, curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită, și că nu vă veți abate de la datoriile voastre niciunul nici altul, urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor Domnului să ne rugăm. Doamne, Dumnezeul nostru, care ai venit în Cana Galilei și nunta de acolo ai binecuvântat-o, binecuvintează și pe robii tăi aceștia, care cu purtarea ta de grijă s-au însoțit prin unirea anunții, binecuvintează-i trăile și ieșirile lor, înmulțește cu bunătăți viața lor, primește cu numele lor în împărăția ta, păzindu-i curați, fără prinhare și neasupriți, în vecii vecilor. Pace tuturor și capetele noastre Domnului să le plecăm. Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, treimea cea tot sfântă și de ovință și începătoare de viață, o dumnezeire și o împărăție să vă binecuvinteze de voi. Să vă dea o viață îndelungată, naștere de prunci buni, spor în viață și în credință, să vă umple pe voi de toate bunătățile cele pământești și să vă împredicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru rugăciunile preasfinte, născătoare de Dumnezeu și ale tuturor Sfinților Tăi. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Și tocmai cu apostolii cinstiți Constantin și mama sa Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie și ale tuturor Sfinților, să ne miluiască și să ne miluiască pe noi, ca un bun și de oameni. Pentru rugăciunile Sfinților Părinților noștri, Doamne, Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, miluiește-ne pe noi. Cu ocazia acestui măreț eveniment în viața dumneavoastră. Să știți că apreciez mult și m-am rugat cu toată inima ca Dumnezeu să vă binecuvânteze păznicia, să vă dăruiască sănătate și ani mulți ca să vă puteți bucura unul de celălalt, însă mi-aș dori tare mult să căutați să vă adăpați din izvorul bucuriei adevărate, care este Hristos. Astăzi El a venit și va înmăina cu mărire și cu cinste. Plecați de aici un singur trup. Cred că dumneavoastră aveți mai multă experiență de viață decât mine, însă am datoria să vă amintesc că
respect reciproc, de răbdare și de iertare. Să vă dăruiască Dumnezeu râvnă în rugăciune, iubire sinceră până la mormânt, să vă dăruiască Dumnezeu răbdare unul cu celălalt și dacă deodată se întâmplă să greșiți, să vă dăruiască Dumnezeu puterea de a ierta. Și să nu uitați că sunteți părinți și aveți și această responsabilitate de a vă crește și a îndruma copilașii pe calea cea dreaptă. Noi vă felicităm și vă dorim din inimă să viețuiți frumos, să vă bucurați împreună cu părinții, cu nașii și cu toți cei dragi, cu tot ceea ce Dumnezeu vă dăruiește. Să trăiți într-un mulți și fericiți ani. La mulți ani cu sănătate, să dea Domnul tot ce doriți, zile bine și fericire, la mulți ani să trăiți. Vă fie viața numai lumină, ca în lumină să viețuiți, pentru credință și mântuire, la mulți ani să trăiți. La mulți ani să trăiți. La mulți ani. La mulți ani. Fiți sănătoși, Doamne ajută, ani, să vă dea Dumnezeu sănătate și putere. Doamne ajută. Doamne ajută să mai minunat. Doamne ajută.